Eu am fost acolo și eu înțeleg că atunci când ai chiar și 10 kg în plus, asta este o povară. O fac pentru că asta în ultimii 6 ani de zile a devenit meseria mea. Este un club în care femeile vin pentru a schimba obiceiurile, cu scop de a deveni mai sănătoase, mai frumoase și, dacă vreți, folosiți și cuvântul mai slabe. Mie cuvântul slab nu-mi place pentru că el din start presupune, nu știu, o boală oarecare. A fi slab, asta nu este ceva sănătos. Dar vorbim despre slăbit în contextul în care noi avem kilograme în plus, facem parte din supraponderal, din obezitate de gradul 1, 2, 3, morbidă. Deci despre asta vorbim. Deci este calea de comunicare cu femeile care vor să facă o transformare pentru a promova slăbitul sănătos. Eu sunt pentru slăbit sustenabil. Dar când treci prin toate acestea să-ți alcătuiești singură propriul tău meniu, schimbările vin numai decât pentru că ele vin în timp. Dar dacă vrem să schimbăm un pic lucrurile, atunci suntem nevoiți să facem și sport. Și încă un moment vreau să vă zic că noi nu vindem în abonamente de o lună. Abonamentele de o lună sunt despre nimic. E foarte ușor să vinzi abonamente de o lună, să te promovezi, să faci multe vânzări și să înțelegi că mai mult de jumătate, deci 80-90% dintre aceste fete pur și simplu nu o să meargă mai departe, nu o să își continue calea de transformare corporală, pentru că vor crede că într-o lună au învățat totul, dar nu este așa. Corpul uman are nevoie de mult, creierul uman are nevoie de mult mai mult timp pentru a face transformarea corporală definitivă. Pentru că uneori sunt persoane care au puterea voinței foarte mare. Și uite, prin puterea voinței ajung să piardă 30-40 de kilograme. Dar peste o lună, două, încep să adauge înapoi kilogramele. Iată, eu aș spune despre așa un proces de slăbire că nu este sustenabil. Tocmai de ce eu promovez slăbitul lent.